Vă prezint o cușcă făcută din 2007. Este cușca tatălui meu. Porumbei nu zboară, nu merg la concurs, nu-i dau la concurs de fapt. Îi ține de frumusețe pentru că este o pasiune familiară. Voiam să vă spun că tata are un porumbel din anul 2015. Să vi-l arăt. E bătrân. Și aici cușca nu este îngrijită pentru că sunt bătrâni și nu stau mai ocupat. Deci aici să dau așa zoom ca să vedeți mai bine. Are foarte mulți cuci. Deci așa, asta e compartimentul 2. Și asta e compartimentul 3. Da, nu mai are așa de mulți. Pentru ei rămân amintire. Pentru noi rămân o amintire.